Aha. Da. Mi-e dor de zilele în care stăteam pe Discord fără nicio putere și fără niciun mod. Mi-e dor de zilele în care nu era nicio problemă și Florescu dădea cameră când făcea o temă. Mi-e dor de zilele în care era prietenie și Dobre stătea și îl învăța pe astfel chimie. Mi-e dor de vremurile când pe voce tot stăteam, dădeam cameră, era chill și toți râdeam. Dar acum tot s-a schimbat și mi se pare comic că a devenit un personaj episodic. Andy un cococios ce nu iese din casă, Geagea s-a înturat cu cea mai spurcată rasă. Cum vreți să mă dați afară, să scăpați de mine? Ți uitat când împărțeam cu toți o pâine. Dar acum tot s-a schimbat și lumea era. Eu nu vă condamn, mai vreau să spun ceva. Mi-e dor de zilele în care stăteam pe Discord fără nicio putere și fără niciun mod. Mi-e dor de zilele în care nu era nicio problemă și Florescu dădea cameră când făcea o temă. Mi-e dor de zilele în care era prietenie și Dobre stătea și ne învăța pe chimie. Mi-e dor de vremurile când pe voce tot stăteam, dădeam cameră, era chill și toți râdeam.